Anul 2020 a venit cu schimbări majore, mai ales dacă ne raportăm la efectele nocive ale pandemiei de coronavirus. Un lucru îmbucurător însă este faptul că, la nivelul municipiului Roman, natalitatea este una crescută în comparație cu aceeași perioadă a anului trecut, având în vedere că în acest an s-au născut până în acest moment cu 113 mai mulți bebeluși decât în 2019. În anul 2020, natalitatea la nivelul Spitalului Municipal de Urgență Roman este în creștere, astfel că până în acest moment s-au născut 579 de copii, 307 fiind băieți, 272 fiind fetițe. Anul trecut, în aceeași perioadă a anului, 466 de bebeluși au venit pe lume la Spitalul din Roman, în proporție de 50% fete-băieți. În acest an, până la această dată, la Spitalul Municipal din Roman au venit pe lume mai mulți băieți decât fetițe. În toată țara, ponderea băieților în segmentul de populație mai mică de 18 ani a fost în ultimii ani superioară, comparativ cu cea a fetelor de aceeași vârstă. Raportul a fost de 1056 de băieți la 1000 de fete.